Călătorul care se apropia de porțile orașului, venind dinspre Viena sau Buda, ori dinspre trecătorile Carpaților, descoperea de departe imaginea grandioasă a unei cetăți înconjurate de fortificații puternice, cu tururile de biserici profilate pe cer, sugerând puterea și bogăția locuitorilor. Situată în sudul Transilvaniei, la întretăierea drumurilor care legau Orientul de Occident, cetatea Sibiului a fost întemeiată de coloniștii sași la mijlocul secolului al XII-lea, în apropierea unui castru roman. Prima atestare a orașului în documentele epocii apare în anul 1191. Legenda spune că în veacul al XII-lea, când în acest loc s-a oprit convoiul coloniștilor, acei hospites flandrenses et teutonicii, oaspeți din Flandra și Germania, doi dintre conducători au împlântat săbile cu lamele încrucișate în pământ, iar ceilalți au jurat să apere acest teritoriu până la ultima picătură de sânge. Două săbi încrucișate au devenit simbolul cetății. Sașii transilvaneni au venit în secolul al XII-lea, chemați de către regele Ungariei, atretinendam coronam, pentru a apăra coroană, cum este formulat în documentele respective. Au venit, deci, pentru o misiune politică, strategică, așa cum au venit și alții în aceste regiuni, chiar pentru a apăra regatul ungar de atunci și pentru a cultiva regiunea în mai multe sensuri a cuvântului. Țărani, meșteșugari, comercianți, clerici și constructori, sașii au ridicat în Transilvania, în decurs de câteva secole, 7 orașe întărite și peste 300 de biserici, multe dintre ele fortificate, în jurul cărora s-au dezvoltat sate și târguri prospere. Siebenbürgen s-a numit noua țară a coloniștilor, ținutul celor 7 cetăți. Noii coloniști au intrat în contact încă de la început cu populația românească, conviețuirea în același spațiu, conducând la o sinteză economică și culturală. Această expresie a sintezei valorilor de civilizație între români și sași se exprimă, aș spune, tot atât de concludent sau chiar mai concludent în domeniul instrumentarului de muncă a sistemelor tehnice specifice și întâlnite frecvent și în mărgimea Sibiului. Suntem așadar în fața unui model european care însemnează multiculturalitate, un model european care ar putea să fie revitalizat în condițiile vieții contemporane. Așezările românilor urcau până în munți. Creștini ortodoxi, ei dezvoltaseră aici o cultură de tip pastoral, care îmbina în egală măsură elemente arhaice păgâne și creștine, prezente și astăzi în ritualuri și în folclor. Din acest spațiu al muntelui, locuit de ciobani, vor izbucni la sfârșit de mileniu silogismele și îndoielile lui Emil Cioran, filozof român de expresie franceză, născut la Rășinari. Renumită pentru zăcăminte aurifere și de sare,
zona atrăsese cu un mileniu în urmă legiunile romane care au pătruns prin defileul Oltului. Bogățiile și poziția strategică au constituit desigur argumente în plus pentru stabilirea sașilor în această regiune. Germanii pot fi comparați, sașii în speță, cu grecii dinaintea erei noastre, care au colonizat bazinul răsăritean al Mediteranei, care a fost un fervent economic, comercial. Ei au venit cu o anumită ordine dobândită după aproape 800 de ani de liniște în zona renană, pe când aici continua migrația diferitelor populații până la tătare în veacul al XIII-lea. Breslele dețineau o reală putere economică, fiind producătoare de mărfuri cu care Sibiul făcea un comerț activ. Drumurile comerciale duceau spre țările române, dar și spre apus, către orașe ca Praga, Viena, Lipska, Cracovia sau Danzig. Pentru pregătirea viitorilor meșteri, breslele practicau sistemul călătoriilor de inițiere, prin care calfele erau obligate să părăsească Sibiul ca să lucreze 2-3 ani în ateliere din alte orașe europene. Itinerariile de inițiere duceau mai ales spre orașele din spațiul german. Practica în străinătate era confirmată printr-o scrisoare de breaslă, care atesta gradul de pregătire al ucenicului. În anul 1376 erau atestate la Sibiu 19 bresle cu 26 de meserii. Fiecare breaslă deținea câte un turn din centura exterioară a orașului, pe care îl întreținea și îl apăra în caz de asediu. Prin conducătorii lor care participau cu câte un vot la alegerea sfatului, breslele își exercitau influența și asupra administrației orașului. Statute și legi deosebit de severe prevedeau ca numai bărbații cinstiți, cu renume și origine germană, aveau dreptul să fie primiți în bresle. În Sibiu se băteau monezi și se prelucra un sfert din aurul Europei. Un mare meșter aurar a fost Sebastian Han, artist polivalent, ale cărui lucrări îmbină elemente renascentiste și baroce. Cele mai multe case de breaslă din Sibiu se aflau în Piața Mică, centrul comercial al cetății, unde se afla și sediul breslei aurarilor. Casa Aurarilor a fost construită acum 500 de ani. După război a fost confiscată de statul comunist, la fel ca și celelalte case din zona istorică. Locuința unei singure familii a fost împărțită între mai mulți chiriași care trăiesc în condiții improprii. Locatarii modifică structura interioară a casei prin diferite improvizații. Aici pereții riscă să se prăbușească la cel mai mic cutremur. Această capodoperă de arhitectură se degradează în continuu și rămâne ascunsă pentru public. Porțiunea aceea de zid pe care o vedeți acolo a căzut într-o noapte, acum 3 ani. Aveam copilul mic, era de câteva luni. Vă dați seama ce groază a fost pe noi. Într-o dimineață la 4, când a căzut acea bucată mare de zid, creând un imens nor de praf pe aici și o groază teribilă în noi, nu știu ce se poate face. În orice caz trebuie luate măsuri, pentru că așa ceva nu se mai poate trăi. Dacă vine un cutremur, unice în felul lor, cele 3 piețe centrale din cetate particularizează printr-un pitoresc inedit Sibiul. Piața Huet, cea mai veche piața orașului, reproduce conturul primei incinte fortificate din secolul al XIII-lea și a constituit nucleul spiritual al cetății. Aici se află casa parohială evanghelică, casa capitulară și prima școală din cetate, astăzi Liceul Bruckenthal. Piețele comunică între ele prin legături și pasaje pietonale și formează un ansamblu fluent și unitar în care armonia spațiului și a dimensiunilor încântă privirea.
Piața mică, dezvoltată în incinta celei de-a doua centuri de fortificație a orașului, adăpostea pe vremuri, pe lângă sediile de breaslă, mai multe locuințe de meșteșugari, cu logii deschise spre piață. Pivnițele boltite și podurile înalte erau folosite ca magazii de mărfuri, după ce în secolul al XIV-lea sibienii obțin dreptul de depozit. Lângă turnul sfatului, simbol al cetății, fost turn de poartă a celei de-a doua incinte, se află prima primărie a orașului. Farmacia la Ursul Negru, astăzi Muzeul Farmaciei, a fost deschisă în anul 1600 și a funcționat neschimbată timp de 3 secole și jumătate. Aici avea să înființeze Samuel Hahnemann, secretar al baronului Bruckenthal, primul laborator de homeopatie din lume. Piața Mare a fost de-a lungul secolelor principalul spațiu public al Sibiului, locul unde se desfășurau majoritatea activităților comunității. Aici se desfășurau târgurile. Marțea și vinerea era târgul cu grâne și lemne, iar Marocul își întindea corturile sale de pânză albă în șiruri atât de dese, încât întreaga piață părea acoperită de un imens cort. Tot aici aveau loc ceremoniile ocazionate de investirea unor demnitari publici, procesiunile breslelor sau sărbările comunității, dar și grandioase parâzi militare. Vestită a rămas în cronica cetății sărbarea din 1582, celebrând pacea dintre regele Poloniei, Ștefan Batory, fost principe al Transilvaniei, și Ivan cel Groaznic. Locuitorii Sibiului au petrecut până noaptea târziu, aprinzând focuri de artificii și asistând la un spectacol cu dansuri și tâlcuri simbolice. Colțul de nord-est al pieței este și acum dominat de Palatul Bruckenthal, construit în anul 1785 în stil baroc tardiv. Palatul pare a simboliza însuși destinul și ascensiunea guvernatorului. Sălile de recepție de la primul etaj păstrează și astăzi tapetul original de mătase și parchetul intarsiat artistic, sobele baroc și rococo în faianța albă glazurată, candelabrele de Murano, piese de mobilier baroc și picturi murale înfățișând muncile lui Hercule sau supraporte inspirate din metamorfozele lui Ovidiu. Biblioteca baronului conținea mii de incunabule și cărți rare. Alături de ea, Pinacoteca, deschisă publicului în anul 1817, și celelalte colecții dovedesc rafinamentul și preocupările enciclopediste ale baronului, vocația sa de mecena al artelor și științelor. În cabinetul său de lectură se puteau întâlni cele mai distinse figuri ale spiritualității transilvane a epocii. În fastuoasele saloane de la etaj aveau loc cu regularitate serate muzicale, tradiție pe care palatul o păstrează și astăzi.
Alături de acest palat, reședința de vară de la Avrig, cu parcurile sale ce coboară în terase până la malul Oltului, sau reședința familiei din Sibiu, casa Michael Brucantal conturează o strălucită epocă de înnoire arhitecturală. Sibiul are o istorie de mai mult de 800 de ani și se deosebește față de alte orașe medievale prin faptul că practic n-a fost distrus niciodată. Adică nici în timpul războaielor și nici prin incendii foarte mari n-a fost distrus. Dacă ne relatăm la alte orașe, adică de exemplu orașele din Europa Centrală, mai ales în ultimele două războaie mondiale, au fost în mare parte distruse și refăcute. Sigur, astăzi arată foarte frumos, dar substanța originală nu mai este aceeași. O altă caracteristică este că a fost capitala Transilvaniei și prin aceasta, desigur, a avut o populație oarecum deosebită față de alte orașe, adică au fost aici personalități importante care au lăsat urme și în arhitectura orașului. Sibiul s-a dezvoltat pe două platforme denivelate. Orașul de sus, cu cele 3 piețe și cu reședințele patricienilor, și orașul de jos, cu reședințele mai modeste ale meseriașilor, unde numele străzilor păstrează și astăzi amintirea atelierelor de meșteșugari. În orașul de sus, decorația caselor este elegantă și elaborată, semn al prosperității celor care locuiau aici. Dacă primele biserici ridicate de sași, imediat după așezarea lor în Transilvania, cum sunt bisericile fortificate de la Cisnădie și Cisnădioara sau reședința episcopală de la Alba Iulia, purtau pecetea stilului romanic răspândit atunci în Europa de apus, doar stilul gotic pare să fi dat întreaga măsură a vocației de constructor a sașilor. În secolele XIV și XV s-au ridicat majoritatea bisericilor sătești și s-au construit grandioasele biserici parohiale din Sibiu, Mediaș, Sebeș și Brașov. Biertanul, reședința episcopilor evanghelici timp de aproape 300 de ani, a fost construit la începutul secolului al XVI-lea, marcând sfârșitul perioadei gotice. Casa Altenberger, casa patriciană din secolul al XV-lea, este un bun exemplu de arhitectură gotică civilă din Transilvania, păstrând bogata decorație în piatră ce îmbină elementele abstracte cu cele heraldice sau cu consolele portret. Datorită frământărilor din secolele 16 și 17, renașterea s-a manifestat în Sibiu mai mult prin transformarea unor clădiri mai vechi, introducerea stilului putând fi rezultatul influenței curților voievodale de la Făgăraș și Alba Iulia.
Odată cu includerea provinciei în Imperiul Austriac, catolicismul își consolidează poziția prin construirea de biserici impunătoare, cum este Biserica Catolică din Piața Mare, ridicată în stilul barocului vienez. Cred că perioada gotică este de mare importanță pentru arhitectura Sibiului și următoarea perioadă, iarăși de importanță relativ mai mare, este perioada barocului. Iar o a treia perioadă este perioada Art Nouveau, Jugendstil, adică perioada în jur de 1900, în germană Gründerzeit, adică această perioadă a industrializării în care a existat așa un avânt economic destul de pronunțat și în această perioadă avem o serie întreagă de construcții importante. Adică majoritatea clădirilor școlare sunt din această perioadă. Adică ce este frumos la Sibiu este că se poate urmări o evoluție continuă, adică nu au existat aceste, să zicem, cataclisme sau întreruperi complete în dezvoltarea orașului. Ca în toate orașele Europei, la început de secol, străzile Sibiului erau animate de o lume prosperă, elegantă și lipsită de griji. Primul război mondial și mai ales cel de-al doilea vor pune capăt acestei perioade de strălucire. Sibiul a fost un oraș în acel timp care a fost considerat invincibil și, de fapt, nu a fost niciodată cucerit de către turci. Și în secolul al XV-lea, când au avut loc năvălirile turcești, a fost singurul oraș în toate regiune care nu a fost cucerit, nu a fost distrus. Orașele cetăți săsești și constelația de biserici fortificate alcătuiau o adevărată rețea de apărare a sudului Transilvaniei. Războaiele Evului Mediu i-au chemat și pe sași să lupte sub steagul creștinătății, alături de români și unguri, în marele confruntări în câmp deschis. Este un adevărat miracol că asemenea clădiri spațioase și cu multă încărcătură artistică, deci costisitoare, au fost construite în toate satele săsești, deși populația era puțin numeroasă, rare ori depășind câteva zeci de gospodării și familii. În bisericile fortificate încăpea întreaga suflare a satului împreună cu bunurile lor mobile, iar aici era depozitată și memoria colectivă a localității, astfel încât când satele erau distruse în urma unor invazii și pârjolite, ele se refăceau
ușor de la acest nucleu care rămânea intact. Cel mai puternic bastion al întregii creștinătăți, cum l-a denumit Papa Eugen al IV-lea în 1438, era însă Sibiul, care respinsese numai puțin de 4 atacuri turcești în 10 ani. Orașul, înconjurat de o centură de fortificații, cu 39 de turnuri de apărare, 5 bastioane și o salbă de lacuri, era invincibil. Arhiepiscopul primat al Ungariei, Nicolaus Olahus, umanist născut la Sibiu, ne dă reala dimensiunea cetății. Mare și puternic este acest oraș și mai este și foarte bine întărit prin val de închizători și alte întărituri, încât orașul nu ar putea fi cucerit decât prin foame sau prin nepăsarea locuitorilor sau vrajba dintre dânsii. Din păcate, turnurile de apărare dintre orașul de jos și orașul de sus au fost transformate în locuințe. Modificările făcute de chiriași și denivelările terenului le pun în pericol stabilitatea și le-au schimbat înfățișarea. Nu știu cum nu le frică să locuiască acolo, pentru că dacă nu vin să repare, cade zidurile pe noi. Vine un cutremur mare și aici ne omoară pe toți. Să vă arăt cum arată cărămida. Mâncată toată în zid, praf, făcută și a căzut până jos. Tencuiala a căzut de sus până cât e de înaltă casa. A căzut de sus până jos tencuiala și cărămida e mâncată toată. Se vede mâncată toată între ziduri. Între ziduri a căzut zidurile. Și oamenii nu știe ce să facă, zice. Ne apucăm să le reparăm, zice, dar ăia la alții, zice, după aceea, zice, ne ia că chestie de arhitectură, că nu ai făcut standard după cum spune la schiță și treburi din alea, zice. Nu avem nici bani, suntem bătrâni, zice, ce facem? Biserica, școala și orașul sunt trinitatea care ar putea defini spiritul medieval sibian. O comunitate multiconfesională
și a construit aici bisericile, temple ale poporului citadin. Biserica Catolică, Biserica Evanghelică, Biserica Reformată, Biserica Greco-Catolică, Sinagoga și Biserica Ortodoxă, chiar sediul Mitropoliei Ardealului. Siebenbürgen s-a numit acest spațiu, ținutul celor 7 cetăți. Și poate nu întâmplător, cifra 7, cu conotații sacrale, a revenit obsedant peste veacuri în multe din modelele de civilizație săsească. 7 sunt cetățile, 7 sunt scaunele medievale de judecată, 7 sunt turnurile înfățișate pe stema provinciei. Și poate nu întâmplător, 7 sunt frontoanele catedralei evanghelice din Sibiu. O bună parte a germanilor au fost deportați și dintre ei foarte mulți sibieni la munca silnică în URSS, în ianuarie 45. Se apreciază peste 70.000 în totalitate, bărbați și femei, toți în floarea vârstei, pentru a putea lucra. Să știi că în anii 70 a existat o convenție între statul german și statul român. Prin această convenție s-a stabilit un anumit contingent de germani cărora le se permitea, de partea statului român, să emigreze în Germania. În schimb, statul german se oferea și statul român, comunist, cerea pe cap de german care se permite să emigreze, suma de 8.000 de mărci. Fie copil, fie adult. Și atunci noi făceam gluma cam sinistră, făcând calculul cam câte mărci ar putea costa kilogramul de sas. La adult era mai ieftin, la 80 de kilograme 8.000 de mărci, la un copil de 8 kg tot 8.000 de mărci, așa că carnea de copil era mai ieftină, mult mai scumpă decât cea a adultului. Glumă sinistră, însă asta a fost realitatea. În 1990 am fost în cădere liberă, dar nu am suferit numai noi, au suferit și românii. La 22 decembrie 1990 am vorbit de la Piața Mare, de la Forumul German, de la fereastră. Și atunci românii au strigat, nu plecați. Nu o să uit acest moment niciodată.
Și atunci le-am spus, eu nu plec. Comunismul pune capăt celor 8 secole de înflorire a cetății. Începe tragedia, la început lentă, apoi din ce în ce mai accelerată. Eu am vrut să-mi fac un zid aici, ca să mai fac încă o cameră, că am 3 copii și o baie. Atâta vreau. Un zugrav, să-mi zugrăvească tot, să-mi desemne, să mi le facă așa în culori și ce știu cum știa el să le facă, dar m-ar fi costat o groază de bani. Păi eu din pensia mea pot să-mi permit nici vorbă. Asta e un garaj făcut după un proiect al meu. E făcut exact după cum e mașina Dacia 1300. Forma Dacia 1300 și e făcut din tablă. Tot la un an, la doi, reparații de ziduri. Cad zidurile de prăpădesc pământul.
Es bedrückt jeden, der hier aufgewachsen ist, wenn man sieht, dass das eine oder das andere verfallen ist oder noch verfällt und man wünscht sich eine schöne, wiederhergestellte, restaurierte Stadt, so wie man sie zum Teil auch gekannt hat und so wie man sich vorstellen kann, dass sie die Besucher, die Ausländer, aber vielleicht auch die ehemaligen Bewohner dieser Stadt beeindrucken würde. Hermannstadt ist immer wieder von Ausländern als eine schöne, ja sogar wunderschöne Stadt bezeichnet worden. Und weil das so ist, möchte man, dass dieser Eindruck dann auch wirklich vermittelt wird in der Ganzheit und in dieser Vollendung, die diese Stadt darstellen könnte.